american-canadian, imediat după anul 1990. Am dotat spitalul din care a venit, Spitalul Județean Reșița, cu 110.000 de euro, care înseamnă, practic, facilități pentru o masă de chirurgie ortopedică, de care spitalul avea nevoie, a spune intempestivă. Practic, în acest domeniu, dotarea spitalului s-a oprit în 1973 sau 1974, când a fost inaugurat spitalul. Utilizăm o masă ortopedică fabricată în jurul anilor 1970 și pe care am primit-o printr-o donație de la un medic canadian în anul 1990. Ea este uzată atât fizic cât și moral. Evident, am primit-o veche și am utilizat-o noi încă un sfert de secol. În momentul de față se blochează din toate articulațiile, se iradiază cu ea atât bolnavul cât și personalul, nu se văd bine imaginile prin ea. În ultimii 10 ani am solicitat în fiecare an dotarea secției cu o altă masă ortopedică, dar spitalul nu și-a permis niciodată achiziționarea acestei mese. Poate fi utilizată în toate intervențiile chirurgicale. În prezent, noi folosim două mese. Această masă chirurgicală, pe care o schimbăm permanent cu masa ortopedică. Cu această masă nu vom mai lucra cu două. Vom utiliza o singură masă și care are sisteme de extensie atât pentru membrele superioare cât și pentru membrele inferioare, cu care nu ne vom mai iradia, cu care vom vedea mai bine, fiind rângă transparentă.